Recent, în oficiul jurisconsult au venit doi frați care s-au trezit cu dosarele blocate la ANC. Totul a început în 2013, atunci când mama lor a depus dosarul de cetățenie și i-a inclus și pe ei, fiind minori. Dosarul a fost aprobat, iar mama nu a depus jurământul de credință, iar procesul de redobândire a cetățeniei române nu a fost finalizat. Între timp, copiii au împlinit 18 ani și au depus propriile dosare. Dar au apărut probleme. Autoritățile le-au spus că nu pot aproba dosarul pentru că ei figurează într-un ordin vechi și trebuie mai întâi să-l înceteze. A urmat un drum lung. Au așteptat 4 luni pentru a primi programarea la consulat, unde li s-a eliberat procesul verbal de încetare a ordinului. Doar după asta au putut completa dosarul. Acum, după completare, frații trebuie să mai aștepte încă o dată să li se verifice dosarul de către ANC. Tot acest timp pierdut putea fi evitat. Cum? Dacă înainte de depunerea dosarului adăugau din start procesul verbal de încetare a ordinului vechi. De aceea, dacă știi că ai avut cândva un dosar aprobat și nu ai depus jurământul, anunță acest lucru și pregătește procesul verbal de încetare înainte de a depune din nou. Asta îți poate economisi timp, bani și nervi.